Astăzi m-am jucat Minecraft alături de Ștefan, doar că pe o hartă de parcurs. A fost destul de greu, așa că rămâneți până la final să vedeți dacă am reușit să terminăm și haideți să începem. Ok, gata, am intrat. Salut, Ștefan. Salut! Salut. Hai să mergem. Am sărit aici ca nebun. Ia să Hai vedem. să terminăm. Terminăm acest parcurs. Ia să vedem. Nofărul cel bătrân de Haiminescu. Nu cred că asta e o poezie. Ar putea fi Cum nu totuși. cade nisipul ăsta? Ok. What? Mergem pe gheață! Nu! Ok, era să mă duc. Mamă, Ștefan! Ai grijă, Ștefan. Ai grijă, Dacă Ștefan. mă enervez, sparg toate blocurile de aici. Hai, Ștefan. Mă uit prin gheață la tine. Am încredere. Bravo, Ștefan. Gata, ia uite cum mă duc, că sunt pe patin. Nu Aici am... trebuie să... Să apasă space în continuu. Ok, am apăsat. Stai. Și n-a funcționat? Nu prea a funcționat. Gata, a funcționat. Hai că aici e simplu. Urcă Mă, ce? înapoi. Sunt blocuri invizibile și trebuie să te uiți așa cu camera. Nu, vino pe scară, că sunt pe sus pe aici. Un mic drum. Oh. Așa, vino aici. Ah, păi Așa. sunt fix ca blocurile de jos, înseamnă. Uite, aici. Hei! Am picat. Și mai e acolo. Gata. Aoleu. Ok, aici e ușor la nivelul ăsta. Hai, te aștept. Mamă, dar următorul e lavă, dar avem fire resistance. Ia, fire, ok. Și, bă, mai dai jos. Avem fire resistance, dar nu cred că o să funcționeze. Și uite, acum ne scade fire resistance-ul. What? Ai grijă, Ai, Ștefan. e în caz că cazi în lavă. Gata. Exact. Mamă, dar nu prea mai am viață. Dăm și mie de mâncare. Imediat o să facem rost de mâncare. Bun, gata, am făcut și de mâncărică. Ia, Ștefan, aici un stack de pâinică. O, de Bag acolo pâinică. să mănânci. Cu pateu, cu dălea. Cu pateu, de curcan. Pateu de curcan. De Opa, curcan. De Teodor. Aoleu, nu merge să sar. aici e greu. Ok. Gata, easy. Bun, mai departe. Nu vei că a murit la ăla. What? La ultima ai murit? Da. What? Trebuie pe acolo acum. Ok, după ce termin aici o să te aștept. Hai, Ștefan, am încredere în tine, Ștefan. Aici este să cad? Da, trebuie să cazi acolo. Hai, Ștefan. Așa, după aici, pe blocurile anele. Blocurile acelea. Așa, după pe copacul ăla. Ho! Așa, după pe ăsta. Și după, după pe... acolo. Da, pe aici. What? Cum ai putea să cazi aici? Ți-a pus căriță. Căsuță. Hai că aici a Ia fost uite easy. ce frumoși. Mă, ce aici e puzzle. Ok, să mergem mai departe. What? Aici? Coborâm, what? Unde coborâm, bro? Și de ce cad picuri de lava de sus? Opa, ai Oulu, grijă, Ștefan, ai grijă. avem fire. Oulu. credeam că încă avem fire resistance. Mai am o inimă. O să mor. Nu, Ștefan! Bun, gata, l-am readus pe Ștefan. Da, cu o putere Dumnezeu. Ștefan, nu pe acolo e drumul. Am nebunit de tot. Opa, trebuie să avem grijă. Bun. Avem fire resistance. Da, avem. Dar acum nu înțeleg de ce scade. Pe bune, Ștefan. S-a deschis odaia și am căzut. Hai, Ștefan. Ah, Omul. Aoleu, trebuie să stai pici pe că... slime.
Că trebuie să sar la perfecție. Aici bamba. Ok, aici nu prea a fost făcut prea bine. Hai. Ia. Uite-te puțin. În fine, nu mai zic nimic. Ce e aici? Bă! Match Ray. Ok, trebuia Mă, pe ce? acolo. Că trebuie pe ăsta. Și după coborâm. What, am ajuns în Nether. Mă, ăsta e Minecraft. Hai, Mă, Ștefan. ăsta e, bă, dar de ce nu pot să sar la ăla? Mă, ce? Îi facem galerie lui Ștefan. Hai, Ștefan. Ia uite, suntem în A Nether. funcționat. Pe ăla, după pe ăsta și coborâm iar. Poate și ajungem în apă, care ne duce în sus și în jos. Ok, doar în sus. Și suntem într-un lift. Doar în Într-un lift de apă. Iulu. sus. Apă pulgătoare. Acum ne duce în jos și aici în sus. How am I supposed? Oh. Așa. Ok, cred că trebuie să intrăm aici. Ok. Bun. Haide! Mă, ce? Și coborâm. What? Nu-mi dau seama ce trebuie să fac. Hai, Ștefan, avem încredere în tine. Bun, a ajuns și Ștefan, dar ce sunt lanternurile astea sau... Nici poți să le spargi. Ba da, mâna mea este... Ia. Ia că am reușit! Mâna ta e mai puternică. Eu o să sparg acest buton. Ia uite, am un butonaș care s-ar putea să fie folositor în viitor. Ok, nu o să zic. Oh! Nu! Trebuie să mănânc aici un pic de pâinică și să... Mă, ce se întâmplă asta? Inimioare! Ia uite, inimioare. Inimioare. What? Ce mișto. Ștefan, Sunt mai puse am pe- jumătate de inimioară, Ștefan. Ștefan, mai am jumătate de inimioară, Ștefan. Eu o să-l iau. Eu. Ok, bun. What? Mă, ce? Ok. Am E revenit. nisip mișcător. What? Ia, camera secretă. Ce s-a auzit pentru o secundă? Și mergem pe aici. Deci fără scremiri, fără mărâiri, fără... Haide! Haide! Mă, ce e nivelul ăsta, bro? Nu Ce suport, e, bro, nu asta? suport. Na, bro, hell. Cine ne-a pus să ne jucăm asta? Și mai mi-au și o grămadă de tehnologi. Nu, n-ai cum, nu e imposibil, știi? Ok. Nu e nevoie să mă Obiul scăl. ăsta putea să fie făcut mult mai bine de atât, dar Ce se întâmplă s-a aici? ne bălăcim. Ne bălăcim. Ok. Ok, bun, am trecut la următorul nivel și... Mă, cum trebuie făcut aici? Cred că trebuie să sărim după scăriță. Subscribe pentru biscuit, mă, ce? Ce biscuit? Stai, mă, Ce s-a auzit? nu știu. Yay! Nu! Săream ca un iepuraș. Sărim ca doi iepurași. Pe bune că ai reușit să ajungi? Nu mai suport. Băi, Aris, doar sar ca un iepuraș. Uite, e un panda. Ăla a țipat așa. Mă lovește. Am dat în el cu palma și mă rovește. Ok, nu mai suport. Uite, vrei să-l aduc la tine nivel? Ștefan, nu mai suport. Panda. Nu, mă moară panda. Aoleu.
Easy, nu poate să ajungă la mine panda-ul slabu. Aoleu, cum țipă șobolanul. Mai am jumătate de inimioară, trebuie să mănânc. Dar tu mereu ai jumătate de inimioară. Dacă am găsit un loc în care nu sunt blocuri secrete, am putea să mergem la următoarele nivele și să terminăm. Ua, ce e următorul nivel? Da, bro! Ah, what? N-am văzut în viața mea blocurile astea. Ba da, sunt din Pale. What? Sunt din Pale, din biome de Pale, în care e gen... E creaking-ul, mobul ăla urât. Nu cred. Bun, am revenit și eu n-am. Înapoi, băgăm pe ăsta. Ia! Ia! Ne ducem cu Minecraft. Cine vrea să-și ia un capibara, să scrie în comentarii. Bă, pe mine mă dă înapoi, ce se întâmplă? Stai. Te salvezi eu. Ștefan, du-te și mai iau un com... Hai. Am încredere în tine. Bravo. Wow, ce nivel frumos, Rosalit. Culoarea roz, I hate pink. Pe bune, Ștefan. Ce e nivelul ăsta? Nivelul lui I hate pink. Și dacă facem noi o artifocă, Slabule. facem o artifocă. Hai, Ștefan. Fără să aibă de joc. Videoclipul ăsta o să fie unul ceva mai lung. Ok, nu mai Easy. Hai. Ce trebuie să facem? Să cădem una pizza. Ai greșit, Ștefan. YouTube, trebuie să căutăm pai. Ia că fur tot și nu mai rămâne nimic. Am luat tot, Unde? Că easy, am sunt luat. sărăchii ăștia. Ce e aici? Ștefan? Ia uite ce scrie Bă, aici. E pusă cum mai din ieșim? joc asta, ia vină. Ia uite. Like? Mă, ce? Hai, Ștefan, pune acolo, Ștefan. Wow. Like, trebuie să dea toată lumea like și subscribe. Ștefan? Uite-te în ochii mei, Ștefan. Uite-te Hai. în ochii mei, Ștefan. Cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut, dați acolo like și pa, bă. Uite. Pa. Slabule, că nu o să termin niciodată parcurul ăsta.